Ce bine că la capătul fiecărei săptămâni Dumnezeu a pus o zi de duminică. Amin. Duminica este un apogeu, este o culme, un Everest. Lunea este o vale. Și din vale urcăm. Duminica răscumpără săptămâna. Iar dacă ai avut o săptămână grea, nu rata duminica. Poate fi un bun început. Iar dintre cele peste 50 de duminici din an, una se numește Duminica Studenților. Și ce frumoasă e duminica aceasta, aproape sunt intimidat de entuziasmul ei. Îmi doresc să am un mesaj cu gândul la studenți și la cei care au fost studenți și ascultați, la cei care nu sunt și nu vor fi studenți, sunt așa de puțini aceștia că merită premiați. Deschidem Scripturile și citim selectiv de la Luca, de la capitolul 3, versetul 21 și 22, 3, 21 și 22, iar apoi trecem abrupt în capitolul 4, primele 13 versete. Așadar, la Luca suntem, la capitolul 3, 21, apoi 4 cu 1. Haideți să ascultăm cu o anumită solemnitate cuvântul Scripturii. După ce a fost botezat tot norodul, a fost botezat și Iisus. Și pe când se ruga, s-a deschis cerul. Și Duhul Sfânt s-a coborât peste el în chip trupesc, ca un porumbel. Și din cer s-a auzit un glas care zicea: Tu ești Fiul meu preiubit, în tine îmi găsesc toată plăcerea mea. Iisus, plin de Duhul Sfânt, s-a întors de la Iordan și a fost dus de Duhul în pustiu, unde a fost ispitit de diavolul timp de 40 de zile. N-a mâncat nimic în zilele acelea și după ce au trecut acele zile, a flămânzit. Diavolul i-a zis: Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, poruncește pietrei acesteia să se facă pâine. Iisus i-a răspuns: Este scris, omul nu va trăi numai cu pâine, ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Diavolul a suit pe un munte înalt, i-a arătat într-o clipă toate împărățiile pământului și i-a zis: Ție îți voi da toată stăpânirea și slava acestor împărății, căci mie mi este dată și o dau oricui voiesc. Dacă dar te vei închina înaintea mea, toată va fi a ta. Drept răspuns, Iisus i-a zis: Înapoi a mea, Satano. Este scris să te închini Domnului Dumnezeului tău și numai Lui să-i slujești. Diavolul a dus apoi în Ierusalim, l-a așezat pe streașina acoperișului templului și i-a zis: Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, aruncă-te jos de aici, căci este scris, El va porunci îngerilor Lui să te păzească și ei te vor lua de mâini, ca nu cumva să te lovești cu piciorul de vreo piatră. Iisus i-a răspuns: S-a spus să nu ispitești pe Domnul Dumnezeul tău. După ce l-a ispitit în toate felurile, diavolul a plecat de la el până la o vreme. Amin. Ședeți. Iubiți studenți, iubiți frați și surori, dragi prieteni, ascultători, privitori de departe. Între botezul Domnului Iisus Hristos și ispitirea Domnului este o strânsă legătură. Aproape nu am mai avea voie să citim botezul fără ispitire și ispitirea fără botez. Oare voi spune prea mult dacă dintr-un început voi zice că între botezul nostru și ispitirea noastră este o strânsă legătură?
că n-a văzut nimeni nici astăzi botez fără ispitire și ispitire fără botez. Parcă uneori în viețile noastre celor botezați la o vârstă adultă, parcă ispitirile se întețesc după botez. Și parcă și la noi, precum la Mântuitorul, e mereu o legătură între aceste două realități spirituale, tainice deopotrivă și îmbucurătoare. De aceea, legătura pe care o stabilește însuși Apostolul Luca, Evanghelistul Luca, între cele două evenimente, îmi sugerează mie pentru seara aceasta tema predicii. Așadar, vom vorbi despre ceea ce numim identitatea creștină. Ați auzit bine, identitatea creștină, pornind de la identitatea lui Iisus și de la punerea la încercare a acestei identități. În ziua botezului lui Iisus s-a deschis cerul. Și un glas a răsunat din ceruri spunând, tu ești Fiul. Iar glasul din cer era al Tatălui. Și Tatăl a zis, tu ești Fiul. Și prin ascultarea lui, Fiul a zis, tu ești Tatăl. Afirmația pe care o face Tatăl nu rămâne fără efect și fără încercare. Pentru că nu numai oamenii au auzit, tu ești Fiul, nu numai Ioan Botezătorul aude, tu ești Fiul, adică identitatea celui care tocmai s-a botezat, cel care mai aude, tu ești Fiul, este cine? Diavolul. Luat de Duhul și dus în pustie, de trei ori se apropie diavolul de el în ordinea lucanică, cea din care vom predica noi în această seară, dar de trei ori se apropie de el și de fiecare dată ispitirea se deschide cu această afirmație identitară și diavolul zice, dacă ești cine? Fiul. Dacă ești Fiul, fă asta. A, nu faci. Dacă ești Fiul, fă asta. A, nu faci nici asta. Bine, dacă ești Fiul, te duc undeva unde puțini ajung. Și fă asta. Dacă ești Fiul. Vorbim, dragi tineri, și nu numai. Vorbim în seara aceasta de un subiect sau despre un subiect adânc, care ar trebui să fie provocator. Anume că de îndată ce ne câștigăm o identitate creștină afirmată prin botez, prin trăire, prin angajament, de îndată ce luăm în serios viața de credință și se presupune că ar fi bine să o luăm cât mai repede în serios, dar de îndată ce lucrul acesta frumos se întâmplă, un bun început pune în vieții noastre cât mai devreme cu putință, cineva, nevăzut, dar puternic, cineva va veni să ne ispitească punând mereu la îndoială identitatea noastră în Hristos și apropiindu-se de noi, ne va zice ca Domnului, dacă ești cine? Fiul. Dacă ești fiica. Dacă aparții cu adevărat Tatălui Ceresc, dacă ești membru în familia cerească, în familia lui Dumnezeu, atunci fă asta, fă asta, încearcă asta. Vorbim despre identitatea creștină ca o identitate mereu pusă la încercare, supusă mereu ispitirii, nu 40 de zile, ci toate zilele vieții noastre conștiente. Vorbim de o ispitire care se întinde pe scara întregii vieți în cazul nostru, dar îndrăznesc să spun că și în cazul lui Iisus într-un fel, pentru că diavolul a lăsat până la o vreme. Se pare că și la el ispitirea revine din nou și din nou, precum în viața noastră. Identitatea de obicei stă sub semnul a trei întrebări. Doresc doar să le menționez și apoi chiar luăm pe rând ispitirile Domnului. Prima întrebare, cine este el sau ea? E o întrebare la persoana a treia și e o întrebare care nu ne afectează în mod presant. Nu mă deranjează atât de mult dacă cineva întreabă pe altcineva cine este el, adică eu. Sigur, sunt un pic curios să văd ce s-a răspuns la această întrebare. Dar în afară de o curiozitate benignă, nu am mari frământări. Dacă răspunsul nu-mi convine, voi sfârși prin a zice cel care a răspuns nu mă cunoaște. Trec relativ repede peste ce se spune despre mine, relativ repede, cu oarecare eleganță.
mă fac nici că n-am auzit. Este a doua întrebare identitară care e un pic mai solicitantă. E o întrebare face-to-face, e o întrebare a confruntării, în care cineva stă drept în fața mea și mă întreabă, cine ești? Tu. Aici mereu sunt pus în dificultate. Cine sunt eu? Și mai ales ce ar trebui să știe preopinentul meu despre mine? Are el dreptul să știe multe detalii despre mine? Probabil că nu. Dar el întreabă. Mi se pare o întrebare ușor cam îndrăsneață. Cu toate acestea, uneori eu adresez altuia pentru că e mai confortabil să întrebi decât să fii întrebat. Există forme ocolite ale acestei întrebări pe care și eu le practic, cum ar fi, a cui ești tu? Sună mai... De unde vii tu? Ce studiezi tu? La ce biserică mergi tu? În fine, a treia întrebare, cea mai grea, subiectul serii, nu este cine e el sau ea, nu este cine ești tu, ci este cine sunt eu. E o întrebare care nu are nevoie de nimeni să o pună. E o întrebare care nu presupune să devin eu vreodată subiectul de discuție între două terțe persoane. E o întrebare care nu are nevoie de nimic public, de nimic spectaculos. Dar e o întrebare de care nimeni nu scapă. Și ca să vă previn, pe măsură ce anii vieții se vor aduna, întrebarea aceasta va fi tot mai adâncă, va fi parcă mai frecventă în mentalul nostru, în dialogul nostru cu noi înșine. Și stai cu buletinul în mână sau cu un alt document, mai târziu vei sta cu o diplomă de absolvire în mână și te întrebi, cine sunt eu? Identitatea creștină nu e un subiect de discuție între oameni, despre oameni, nu este nici măcar un subiect de confruntare între un om și un alt om. Identitatea creștină ține de întrebarea aceasta interioară, profundă, pe care eu o pun către mine însumi. Ne întoarcem la ispitirile Domnului și în cele trei secvențe vom vedea, dragii mei, trei elemente identitare și vom rosti cu multă bucurie și sperăm cu impact trei imperative ale identității noastre. Priviți împreună cu mine, vă rog, la primele versete din capitolul 4. Veți observa cum, apropiindu-se de Domnul, diavolul îi zice, după ce Domnul, știm, n-a mâncat nimic în zilele acelea, 40 la număr, diavolul îi zice, versetul 3, dacă ești fiul lui Dumnezeu, poruncește pietrei acesteia să se facă pâine. Cu ce ispitești un flămând? Cu ce? Cu mâncare. Dacă cineva e flămând, n-am nicio vină. Vom vorbi puțin despre mâncare, apoi nu vom mai vorbi. Un flămând îl ispitești cu mâncare. Ispita mereu are o legătură cu cel ispitit. Ispita e puternică și uneori de nebiruit, tocmai pentru că găsește ceva în noi. Găsește o nevoie, găsește o înclinație în noi. Ispita în sine nu e puternică, putem râde de ea, problema suntem noi și apetența noastră față de un anumit tip de ispită. Pentru că fiecare unde este mai slab, unde înclină, acolo de obicei cade, nu în alte domenii ale vieții. Prin urmare, dragii mei, se apropie diavolul cu atâta perfidie de Fiul lui Dumnezeu și îi zice, dacă ești Fiul lui Dumnezeu, flămând cum ești, chiar Fiul al lui Dumnezeu, poruncește acestei pietre, probabil o piatră vizibilă, fizică, să se facă pâine, pentru că flămândul, postitorul de 40 de zile, visează în cele din urmă la ce? La pâine. Accentul aici nu cade pe pâine, ci accentul aici cade pe verbul a porunci. Și verbul folosit aici, poruncește ca piatra să se facă pâine, este dublat de a porunci și a se face. Și este un verb activ.
Se pare că această ispitire a Domnului nu are de-a face cu pâinea decât ca un pretext al ispitirii. Dar, de fapt, esența acestei ispite este verbul a porunci, a face, ambele verbe active. Ambele implică o activitate, o activitate pe care să o desfășoare Fiul lui Dumnezeu în cazul acesta, cu autoritatea superioară, unică, pe care o are Fiul lui Dumnezeu. Deci privim spre această ispitire ca spre o ispită, spre o activitate nepermisă, spre a face ceva ce nu se face, spre o activitate. Și vom zice că primul element este ceea ce numim activismul. Activismul. Primul pericol în lupta noastră pentru identitate, prima încercare pe care diavolul o va strecura frecvent în viața noastră încă din timpul studenției și după aceea, mai ales în perioada aceea bună a vieții, când încă suntem în formare, când încă vrem să dovedim ceea ce am format, ceea ce am exersat și felul în care ne-am pregătit. Deci în perioada de potențial maxim al vieții, începând de la tinerețe, este activismul, tendința permanentă, uneori bolnăvicioasă, extremă uneori, de a fi activi, activi, necontenit activi. Se cade să vă pun câteva întrebări. Nu trebuie neapărat să răspundeți, de obicei am văzut că nu răspundeți. E un semn de prudență. Nici eu nu prea aș răspunde. Că nu știu unde vrea să te ducă el. Vă plac oamenii activi? Mulțumesc. În general ne plac oamenii activi. Ne plac oamenii care nu știu numai teorie, ci care trec din când în când la fapt. Soțiilor le plac soții care nu doar știu schimba un bec, ci care chiar schimbă un bec acasă. Mi se pare un lucru mărunt, nu e așa de mărunt, vedeți după ce vă căsătoriți. În general ne plac oamenii care trec la faptă, care toată cunoașterea lor, toată cultura lor se regăsește cumva în practică. Relativ recent am vorbit cu niște tineri de succes. Nu sunt ironic, de succes. Care mi-au zis nouă să ne dați, frate Ghiță, ceva practic. Păi zic, din acestea nu prea am. Să vă dau de lucru? Da, nu știu să vă dau de lucru. Am crezut că vreți niște idei care să vă frământe. A zis, dați-ne și niște idei. Și le-am dat. Nu știu dacă va avea impact, nu știu. De obicei nu au impact, dar... Eu le-am dat. Ce am? În general, suntem croiți dintr-un material și postmodernismul înseamnă o foarte mare activitate, o activitate atât de intensă în care să intrăm devreme în viață, parcă e ceva, parcă e o diversiune, în sensul să nu mai avem timp să gândim prea mult, să ne oprim prea mult în loc, mă înțelegeți? Să nu mai avem timp. Suntem luați încă din anii de liceu și îndemnați ca verile să le lucrăm, ceea ce nu e neapărat rău pentru un tânăr. Nu înțelegeți în mod abuziv ceea ce spun, în mod exagerat. Dar cumva mereu noi trebuie să dovedim ceva, mereu trebuie să fim în mișcare, pentru că activismul chiar e important, are până la un punct un mare beneficiu. Activismul schimbă lucrurile, inițiază lucruri, susține lucruri. Pot zice că finalizează lucruri și că numai cineva activ cu adevărat și devotat și care pune suflet, care depune efort, care consumă resurse, numai acela ia note bune, ia diplome bune, nu? Numai acela face treabă bună și în afara bisericii, și în biserică, și în familie, și peste tot. Îngăduiți-mi, dragii mei, să vă spun, ca să nu fiu înțeles greșit, cel mai activ, cel mai harnic din istorie și din univers e Dumnezeu. El a creat cerul și pământul și ne-a promis că va mai crea încă o dată un cer nou și un pământ nou. Spuneți-mi un proiectant mai harnic, spuneți-mi pe cineva mai harnic, căci harnic e Dumnezeul nostru. Atât de harnic încât lucrează și când noi nu-L vedem și când zicem, la mine în casă nu lucrează Dumnezeu, El lucrează.
În viața mea nu lucrează Dumnezeu. Ascultă-mă, El lucrează. Nu vezi tu că doar nu putem noi vedea tot ce face Dumnezeu. Că de aceea El e Dumnezeu. Biserica Domnului este harnică și toți slujitorii de pe paginile Scripturii și până în zilele noastre sunt oameni harnici și sunt oameni care activează și nu se poate fără verbul a face. Nu concepem, nu? Să nu facem. Ne-a creat Dumnezeu ca pe El, să ne placă să facem. Dar acum ascultați partea cealaltă. Activitatea e una și activismul e alta. E excesul activității. Oricât de bună este activitatea pe care o desfășori, fie ea și în biserică, auzi te rog ce spun, fie ea și în biserică, fie ea în legătură cu slujirea în biserică, oricât de bună este în exces, ea devine un idol, un sens al vieții. În mod normal, activitatea n-ar trebui să fie niciodată un scop în sine, ci numai un mijloc pentru realizarea unui scop mai înalt, care nu se poate măsura nici în bani, nici în cuvinte, nici în cifre. Activismul înseamnă activitatea dusă la extremă, pragul acela când nu ne mai putem opri și când trecem peste propriile noastre capacități, posibilități, peste relații, când ne călcăm unii pe alții în picioare, când vrem neapărat să dovedim și când am trecut pragul, devenim uneori aroganți, uneori sau alteori devenim radicali, devenim intransigenți, cădem în tot soiul de apucături. Și parcă nu ne mai recunoaștem pe noi. Nu mai zic că suntem irascibili și nervoși aproape tot timpul. Dar noi ne scuzăm că e pentru o cauză bună. Nu, cauza, scopul nu scuză mijloacele. Niciodată, dar niciodată. Câteva exemple de activiști și activiste din Biblie. Știu că asta ați așteptat. Că în mediul evanghelic, dacă nu dăm și niște versete, parcă nu. Dar să dăm cu drag. Începem cu o activistă. Se numea Marta, ați auzit de ea? În vizită la ea era Iisus și ea s-a dus să gătească pentru Iisus. Era nevoie pentru că Iisus chiar mânca pe vremea aceea. Și Marta gătea bine. Marta nu lăsa pe nimeni la bucătărie. Desigur, nu ca să nu o ajute, dar se temea nu cumva să-i strice bunătățile. Marta știe ce face. Marta, o femeie vrednică, o femeie care dacă ar trăi astăzi, ar fi invitată pe la talk show-ul. Ar fi vedetă. Ar avea canal de YouTube cu foarte multe vizualizări. O femeie de succes. Iisus vine în casa ei. Ea gătește, este activă. Ce bine că gătește Marta. Marta nu este simbolul răului, nici în text, nici în teologie, n-ar trebui să fie așa nici în viață. Sora ei, Maria, se așează la picioarele Domnului și pe lângă activitatea, hiperactivitatea Martei, avem cumva, cum să zicem, șederea Mariei la picioarele Domnului. Inactivitatea, blocajul. La un moment dat, Marta intră în cameră, cum bine știți, și zice, spune-te locul soră mea să vină să mă ajute, eu slujesc singură, eu muncesc singură, eu mă sfarm și ea stă în această comoditate. Și Domnul vorbește cu Maria? Cine avea o problemă? Maria? Marta! Și îi zice, Marto, Marto, de multe lucruri te mai îngrijorezi tu, dar zice, un singur lucru trebuiește și Maria și-a ales partea cea bună. Deci, nu Maria este în culpă, ci Marta este în culpă. Mereu, cine ajunge în activism, el e subiectul, el e pacientul. Să dăm un exemplu masculin. Pilda fiului risipitor. Cel mic pleacă de acasă, cheltuie averea, cum bine știm, într-o zi se întoarce. Cel mare, fratele mai mare, rămâne acasă. După ce vine cel mic și se dă drumul la bucurie, la ospăț, se opresc toate ca să facem petrecere, chiar o petrecere pe cinste, și e mare bucurie în casa tatălui, acesta nu vrea să intre. Tata iese la el să vadă de ce nu intră la bucurie și el spune, eu ți-am muncit ca un rob, eu am alergat în fiecare zi, eu nu ți-am ieșit din cuvânt, eu nu am tăiat un ied ca să mă bucur cu cine? Cu prietenii mei, eu mi-am refuzat orice bucurie. Ce copil, ce băiat, ce perspectivă.
Pilda se încheie în mod indecis. Nu știm dacă după stăruința tatălui intră în casă sau nu intră. Noi sperăm că a intrat. Dar e doar speranța noastră. Nu știm dacă a intrat sau nu. E o pildă cu final abrupt. Așa se numește pilda de felul acesta. Fratele cel mare e activistul prin excelență. Ăsta lucrează în continuu. Acesta e pătruns de misiunea lui. Mai avem într-o altă pildă a celor poftiți la cină, dintre aceia trei care refuză venirea la cină, acela care și-a cumpărat 5 perechi de boi și care a zis, nu pot să vin, mi-am cumpărat 5 perechi de boi, iar acolo 5 perechi de boi este similar în vremea noastră cu 5 tractoare noi, cumpărate pe fonduri europene. Adică bani mulți băgați în tractoare. Când un om își cumpără 5 tractoare noi, știe că orice zi în care tractoarele stau, nu este câștig, ci este ce? Pierdere. Acolo despre asta era vorba. În pilda aceea, acest detaliu este capitalism pur. Nu e voie să stea utilajul. Utilajul trebuie să lucreze, roata trebuie să se învârte în toate felurile. Destinatarii lui Iacov, Iacov 4, 13 la 15, epistola, ascultați acum voi care ziceți, astăzi sau mâine ne vom duce în cutare cetate, vom sta acolo, vom face negustorie, vom câștiga și nu știți ce va aduce ziua de mâine, căci ce este viața voastră? Nu sunteți decât un abur care se ridică puțin tel, apoi piere. Voi, dimpotrivă, trebuie să ziceți, dacă va voi Domnul, vom trăi și vom face cutare și cutare lucru. Ce frumos sfătuiește Iacov într-o înțelepciune atât de înaltă. O, dragii mei, activismul dus la aceste extreme, ca în exemplele date, cum vedem uneori în viața noastră, are cel puțin trei efecte în viața noastră. În primul rând, ne duce la epuizare. O epuizare de care nu e nimeni responsabil decât noi, pentru că ne-am asumat prea mari sarcini, prea mari greutăți, care nu sunt pentru noi, care sunt pentru mai mulți oameni sau pentru un altul, nu pentru noi. Activismul ne duce la apatie. După foarte multă activitate, cădem într-un soi de apatie, de letargie și care am trecut pe acolo, știm ce înseamnă perioada aceea. Faci foarte mult și după o vreme nu mai vrei să faci, ziceți, nimic. Dar oare ăsta să fie ritmul? Oare despre asta a fost vorba? Și produce nervozitate. Ești nervos până și în biserică. Sigur că te acoperi cu versete trunchiate, cum ar fi o mânie sfântă, bici de ștreanguri. Serios. Zâmbesc. Du-te și te odihnește. Nu ne bate. Bătuți suntem destul. Nu ne mai bate și tu. Ne batem singuri. De-abia trăim cu noi înși și ne mai vii și tu. Activismul este una dintre ispitele care subminează autoritatea noastră și identitatea noastră, care ne face slabi, neputincioși, apatici, care ne scoate din ritm, care prin exces ne zdruncină propria identitate. Și iată prima afirmație, primul imperativ. Tu ești mai mult decât ceea ce faci. Ești mai mult decât ceea ce faci. Niciodată mai puțin. Nu sunt doar ceea ce fac, nu! Fac numai cât pot, dar eu ca identitate sunt peste faptele mele, peste ceea ce se poate cuantifica, trece într-un CV, mă înțelegeți? Eu sunt peste, iar dacă nu sunt, să ne ajute Dumnezeu să fim. Tragedia este că activistul care nu se poate opri, faptele lui, munca lui, strădania lui e mai mult decât el. El e mult mai puțin decât ceea ce face și se vede că e nervos, se vede că e apatic, se vede că e instabil, se vede că trece prin tot felul de stări, se vede că nu te poți bizui pe el, pentru că el ce face e mult mai mult decât este el în realitate. Aș vrea în ce mă privește așa să fiu mereu, mai mult decât ceea ce fac. Să-ți ajute Dumnezeu să ai putere mai mult decât utilizezi în ceea ce faci. Să-ți mai rămână un pic de putere. Fii inteligent. Fii înțelept, poftim, dacă nu-ți place inteligent. Dacă știi multe, să nu spui toate câte le știi. Să-ți mai păstrezi ceva pentru zile negre, că nu știi ce zile vor veni. Dacă ai resurse, nu le cheltui toate, ca apoi să-ți pară rău
atât de rău încât o vreme să nu mai faci nimic, dar nu despre asta era vorba. Avântă-te, lucrează, pune la bătaie vocația ta, talentul tău, resursele tale, fii activ, fii proactiv, se spune mai nou. Marketizează-te corect, vezi ce poți, vezi ce știi, dă ce ai mai bun, dar nu uita, tu ești mai mult decât ceea ce faci, tu ești copil de Dumnezeu. Și dacă vreodată vei fi nemulțumit de ce ai făcut, de cât ai făcut, de obicei toți suntem nemulțumiți. La sfârșitul vieții, mari oameni au spus printre regretele lor că n-au făcut totuși un pic mai mult. Înseamnă că într-acolo ne dreptăm cu toții. Dar dacă lucrurile stau așa, atenție, nu cădea în ispita asta, nu porunci să se facă pâini, nu fă ce nu se face, nu încerca să schimbi lumea într-un mod spectaculos, în modul acesta aproape luciferic, ci rămâi exact unde ești, fă exact ce poți. Tu ești mai mult decât ceea ce faci. Tu nu te reprezinți cu ceea ce faci, tu te reprezinți cu identitatea ta în Hristos. A doua ispitire, priviți împreună cu mine la versetul 5. L-a dus pe un munte înalt, versetul 6, și i-a zis: Ție îți dau stăpânirea asupra acestor împărății, căci mie mi-este dată și o dau oricui voiesc. Dacă dar te vei închina înaintea mea, toată stăpânirea va fi a ta. Și cumva aici este un transfer, nu intrăm în detalii exegetice, nu ar fi timp și poate nici nu e cadru, totuși e duminică seară. Totuși e duminică seară. Aici e o discuție întreagă de o mare subtilitate, dacă diavolul avea dreptate când a zis că toate sunt ale lui. Și dacă acest transfer nu e totuși virtual, nu e totuși pus retoric de diavolul, știți? Iar dacă e pus retoric, înseamnă că diavolul e un mare retor. Face transfer cu ce nu are, asta nu oricine își permite. Trebuie să ai multe cuvinte ca să poți face transfer cu ce nu ai. O formă de escrocherie, nu? Când diavolul îi spune, închină-te mie și îți voi da ție tot, aici verbul nu mai este a face, ci verbul este a da, cu sensul de a avea, de a pune mâna pe, de a deține, de a-ți umple brațele cu bunuri, cu mâinile, cu bani, cu, mă înțelegeți, cu ceva, cu ceva, ceva valoros, ceva care ține de posesiuni, ceva care ține de valori materiale într-un anumit fel. Și putem să spunem aici, desigur, ne referim la materialism. După activism vine materialismul. Și materialismul tocmai la aceasta se referă. El este asociat în, pe bună dreptate, cu trei lucruri, cu trei mari căderi. Este asociat cu avariția, adică dorința necontenită de a avea mai mult. Niciodată nu te poți opri, nu mai știi care-i pragul, nu mai știi care-i limita. Este asociat de asemenea cu zgârcenia. De obicei oamenii, am zis de obicei, nu toți, dar cei care și-au pierdut identitatea creștină, când ajung să aibă, devin tot mai zgârciți. Ei ajung la concluzia, văd și eu din declarații, unele publice, că doar de aceea le văd și eu, ei ajung la concluzia că nimeni nu se califică pentru binefacerea lor. Știți? Nimeni nu se mai califică. Într-un fel le dau dreptate, nu cred că ne calificăm careva de aici. Pentru că ei pe toți ne judecă și ei zic, dacă aveți nevoie, înseamnă că n-ați lucrat. El atât a lucrat. Dacă aveți nevoie, înseamnă că nu știți cum să lucrați. Hai să vă învăț eu. Câteodată omul nu are nevoie să-l înveți, are nevoie să-l scoți din căderea aceea, din situația aceea, să-l ajuți concret. Și adăugați, vă rog, aroganța, care se potrivește și la activist, dar parcă mai bine se potrivește la verbul a avea. Parcă mai mult posesiunile gâdilă în noi această aroganță luciferică, cum că având mai mult decât altul, orice ar însemna mai mult și orice ar însemna altul, da? Parcă cumva gândul acesta ne dă o siguranță și ne face să ne vedem cu un anumit merit mai presus de ceilalți. Sigur că noi spunem, mai ales de la anvoane, că nu contează câți bani ai, nu contează. Nu vreau să fiu prea, nu știu cum. Dar am zis și în biserică la noi, așa că am dreptul să zic și aici, dacă am zis la noi. Păi noi zicem că nu contează, dar dacă ar intra acum, bine, nu va intra, stați liniștiți că nu va intra. Dar ne imaginăm, dacă ar intra acum unul dintre primii cinci oameni bogați de pe planetă, lasă România, de pe planetă,
să intre acum. Păi cum n-am stat noi în loc să ne uităm la el? Ca la o icoană, măi. Pentru că ne-am gândit, măi, omul ăsta are ceva în cap dacă a făcut atâția bani. Am gândit în tot felul, dar cumva am avea un respect reflex, adică mă înțelegeți? Dar nu numai că ne-am oprit. Eu l-aș chema aici și ne-am spune să ne spuneți ceva despre dumneavoastră. Cu ce v-ați jucat când ați fost mic? Ce ați făcut? I-ați ajuns așa mare. Dragii mei, încerc doar să fiu realist. Vreau să spun că, în mod reflex, avem un respect, chiar dacă vorbim în fel și chip, dar dacă ar fi să ne întâlnim, bă, altfel am vorbit cu el, n-am mai vorbit ca și când n-a fost el de față. Vorbim de materialism, dar ascultați, să nu subestimați puterea de atracție a bunurilor și a banilor, a posesiunilor. Să nu subestimați. Bunurile, lucrurile, banii sunt necuvântătoare, sunt neînsuflețite, dar puternice. Și au o forță de seducție, de atracție. Pot să dezvolte forme de iubire, de iubire. De aceea se numește iubire de bani. De aceea rădăcina tuturor relelor este lăcomia de avere, din nou, lăcomie, voluptate, ca în iubire. Totul. Vă rog, nu credeți în teorii ieftine. Teorii din acelea care nu se probează nicăieri, nici în cărți, nici în viață, anume că materialismul e o poveste, e ceva ușor de învins. Nu e ușor de învins. Și materialismul, dragii mei, nu este doar problema celor care au peste medie. Materialismul nu ține cont de cât ai. Poți să ai puțin, poți să fii sărac, dar iubitor de avere, averea pe care nu o ai. Am văzut uneori săraci lăudându-se unul în fața celuilalt. E ceva demn de filmat. Aia merită filmat. Cum eu tot timpul mă trezesc târziu, am uitat să filmez. Să-l vezi cum se laudă ăla care n-are nimic cu unul care tot nimic nu are. Numai și fiecare își aduce ceva. N-aș vrea să știți ce e în inima unui om sărac și ce ură adună și ce negru e în inima lui față de toți care au mai mult decât el, chiar dacă ea chiar sunt oameni cum se cade unii dintre ei. Nu-i de joacă cu materialismul. E o ispită teribilă și dacă regăsește în noi ceva, o aplecare spre ceva din mediul în care am crescut, din casă, din nu știu de unde, din cărțile pe care le-am citit, dragii mei, să știți că Scriptura e plină de materialiști, unii dintre ei nevindecați, ahtiați după avere, după bunuri, după resurse. Ați înțeles cumva că nu avem nevoie de resurse? Ați înțeles cumva că am spus că nu avem nevoie de un trai decent? Cum să nu avem nevoie? Aveți în față pe cineva care încearcă să se respecte, eu, din punct de vedere strict material. Încerc în măsura în care pot, evident, să trăiesc o viață decentă, cât de cât comodă. Să nu-mi creez suferințe în plus, dar e normal să-mi rezolv cumva viața, să-mi asigur cumva viața, această viață, cu nevoile ei. Să nu cădem în habotnicie, sărăcia nu este o virtute. Cum nici bogăția nu este un păcat. Sărăcia nu este o virtute. Bogăția nu este un păcat, ci atitudinea inimii față de toate acestea. Vă dau trei exemple de oameni bogați. Bogatul acela care se întâlnește cu Domnul, tânărul bogat, știți? Care zice că de la întâlnirea cu Iisus a plecat cum? Trist. Și aproape toate evangheliile, nu vreau să greșesc, cred că formulează în același fel, cel puțin secvența aceasta. Zice, și tânărul s-a întors și a plecat întristat pentru că, ziceți, verbul folosit. Avea. Pentru că avea. Nici nu mai contează ce avea. Vă gândiți la vorba asta. Pentru că avea. L-a despărțit de Hristos, de ucenicie, verbul care? A avea. Nu contează cât avea. Credeți-mă, vă rog, nu contează. Nu facem anchetă. Pentru că avea, n-a putut. Bogatul neînțelept, din pilda bogatului căruia i-a rodit țarina, tot în Evanghelia după Luca, știți pilda aceea? Într-un an unui bogat i-a rodit țarina mai mult decât în anii trecuți.
Și atunci a început să spargă hambarele, să facă mai mari și să pună după aceea toată recolta în marile lui hambare. Apoi a zis, suflete, acum mănâncă, bea și veselește-te. Acolo sunt niște elemente ale hedonismului, ale accentului spre plăcere, foarte frecvente în secolul I, în societatea greco-romană. El vorbește ca un om al timpului lui. Și verdictul lui Dumnezeu este, nebunule, chiar în noaptea aceasta ți se va lua sufletul. Și toate acestea, auziți, ale cui vor fi? Cine le va avea? Hambarele lui, care în sine n-au nicio vină, recolta care nu e vinovată, doar venea într-un fel din binecuvântarea lui Dumnezeu, devin despărțire între el și Dumnezeu. Priviți, vă rog, și în Faptele Apostolilor, în capitolul 8, și veți vedea un personaj pe nume Simon Vrăjitorul, care când vede pe apostoli, da, după ce el a fost botezat de Filip, dar când vede pe apostoli venind, punându-și mâinile și văzând cum oamenii, da, vorbesc în alte limbi, primesc Duhul ca și ei, în Fapte, capitolul 2, zice că a venit la apostoli să le dea ce? Bani. Și credeți-mă că apostolii aveau nevoie de bani. Acum veți zâmbi. Cum aveau, frate Ghiță? Dar cum să n-aibă? Ăsta era un om informat. Nu trecusele decât câteva capitole, din capitolul 3 până în capitolul 8. Și el era un om informat. Știa că într-o împrejurare, chiar la templu, față în față cu un bolnav, Petru ar fi spus, cum? Aur și argint? N-am. Și doar unde te duci cu bani? La cine are? La cine te duci? La cine n-are? Și i-au zis, uite bani, ți-am adus, am auzit că nu ai bani, ți-am adus bani, în schimb, să-mi dați Duhul. Banii erau buni, se găsea utilitate pentru ei. Nu puteau fi luați pentru că nu se putea da în schimb nimic la bani. Pentru că una e ce poți lua cu banii și alta ce poți lua numai cu credința, adică Duhul lui Dumnezeu. Înțelegi că dacă mergi pe linia aceasta prea departe cu materialismul, vei ajunge în situația aceea aproape filozofică, în care vei vrea lucruri pe care nu ți le mai poți cumpăra. Și banii nu-ți mai sunt de ajuns, nu de ajuns, nu-ți folosesc la nimic, nu te încrede în ei. Vă doresc, dragi studenți, să vă meargă bine facultatea, să aveți profesii bune și bine plătite, remunerate corect, după efort și după pregătire. Dar nu uita, ascultă al doilea imperativ. Tu ești mai mult decât ceea ce ai. Mult mai mult. Să presupunem că ai mult și vei avea mult. N-am nimic cu asta. Chiar te respect. Chiar devin curios. Dar ascultă-mă. Oricât de mult ai avea, proprietăți, bani, bunuri, diamante, posibilități, tot ce ține de zona aceasta, nu uita, tu mereu să fii mai mult decât ceea ce ai. Și atunci vei fi detașat. Atunci nu-ți vei pierde cumpătul. Atunci când pierzi, nu-ți pierzi mântuirea, relațiile. Nu te superi pe cosmos, pe biserică. Atunci nu, pentru că tu ești mai mult decât ceea ce ai. Probabil nu vă plac mașinile scumpe, probabil nu vă plac, zic. Mie îmi plac, dar sunt în stadiu acela, poate așa voi rămâne mereu, să le privesc. Asta e o plăcere care nimeni nu mi-o poate lua. Și nu costă. Mă ajută asta. Mă uit uneori la oameni care șofează mașini foarte scumpe, exorbitant de scumpe, bijuterii, adevărate bijuterii. Mă gândesc că unii dintre ei, auziți cum pun eu problema, unii dintre ei, nu știu eu, dar unii dintre ei, mă gândesc cu nădejde că sunt mai mult decât mașina aceea. Înțelegeți că el, măcar cât e unul, e mai valoros decât mașina pe care o conduce. Că oricând ar putea o lăsa deoparte, așa îmi place să cred că sunt astfel de oameni. Iar dacă sunt astfel de oameni, ascultați-mă, oamenii aceia care dau interviuri, care sunt în topuri, care, știți, pe care ni facem modele mulți dintre noi, dacă sunt astfel de oameni, ascultă-mă ce-ți spun, omul acela e copilul lui Dumnezeu. El are o identitate superioară posesiunilor lui și leagă posesiunile lui de identitatea lui în Hristos. Ce mare e Dumnezeu! Ce minunat sunt oamenii lui!
Sunt și oameni bogați care n-au fost materialiști, Avram, Iov, Iosif din Arimatea, Lidia, vânzătoarea de purpură și alții. Dar noi vom merge la a treia ispitire și ultima. Ne uităm în versetul 9, dragii mei, unde citim că diavolul a dus apoi în Ierusalim, l-a așezat pe strașina acoperișului templului și a zis: dacă ești fiul lui Dumnezeu, ce să faci? Țineți-vă bine, urmează ceva periculos. Aruncă-te jos de aici, căci este scris, el va porunci îngerilor săi să te păzească, ei te vor lua de mâini, ca nu cumva să-ți lovești piciorul de vreo piatră. Cum priviți dumneavoastră la o simplă citire, fără exegeză, cum priviți spre ceea ce v-am citit? Presupunem că acum aflați prima dată, când diavolul îi spune lui Iisus: aruncă-te de aici și să vezi cum îngerii vor veni, văzuți sau nevăzuți, detalii, dar oricum ar fi mai interesant să nu fie văzuți, să nu vedem noi nimic, oamenii să nu vadă nimic, iar tu te arunci în gol, sfidând legea gravitației, dar presupunem că legea gravitației își face lucrarea, adică va cădea trupul lui Iisus în gol, dar când să ajungi, când îți pui mâinile la ochi, știi cum se întâmplă, nu? Cu un parașutist, cu un... Să vezi că cineva, o forță nevăzută, îl susține, îl prinde, ca o plasă nevăzută, nu sub un acrobat, îl prinde și nu îi se întâmplă nimic. Și e tiafăr, și pășește, și zâmbește, cere de mâncare, face o piruietă. Ce înseamnă asta? Într-un cuvânt, asta înseamnă spectacol. Ispitirea a treia, de fapt, diavolul își rafinează ispitirile. Sper că ați observat asta și le rafinează, le duce în zone mult mai înalte. Și când ajunge aici, cumva îl invită la un spectacol, pentru că a treia noțiune, pe lângă activism și materialism, este imaginea. Imaginea. Acum e momentul, chiar de la început, chiar de la botez, chiar de la afirmarea mesianității, acum e momentul să faci o minune care să te aibă pe tine ca obiect, nu pe altcineva bolnav, neputincios, mort pe care să-l înviezi, nu, ci pe tine, și aruncă-te, pentru că cu siguranță nu ți se va întâmpla nimic, dar ce spectacol va fi și ce imagine îți vei crea prin asta. Sunteți preocupați de imaginea dumneavoastră? Mulțumesc! Și eu. Măi, nu-mi tot una, știi? Încerc să nu pun mare accent pe asta. Dar totuși nu-mi e tot una, nu mă înțelegeți? Nu-mi e tot una ce haine mă găsiți dacă veniți acasă să mă vizitați. Dacă mă vă rog, nu veniți chiar toți deodată. Pe rând. Dar nu-mi e tot una, adică aș vrea un pic să mă anunțați, nu în sensul că neapărat nu știu ce voi face, dar... Să nu ne prindeți într-un moment din acela cum se mai întâmplă prin familie, știți? Am vrea să nu ne prindeți discutând un subiect prea adânc. Să ne prindeți așa, mai jovial, mai... Păi că aș vrea să mă schimb un pic. Chiar vreau să vă primesc un pic mai elegant. Deci, sunt interesat de imaginea mea. Asta e numai cu ținuta, dar și altfel sunt interesat. Dragi tineri, iubiți frați și surori, vreau să spun că până la un punct preocuparea pentru imagine vine din chipul lui Dumnezeu în noi. Adică nu ne este tot una cum ne raportăm, cum ne văd ceilalți. Nu ne este tot una. Asta e una. Dar când se trece de un prag și imaginea contează prea mult, când imaginea devine totul, când aparențele, mă înțelegeți, aparențele devin totul, când mizăm totul pe cum se vede, pe cum se știe, pe cum se aude... O, și ce vremuri grele trăim în privința aceasta și cum virtualul și tehnologia ne face din oameni neoameni. Acum voi zice ceva, dar să nu credeți că eu nu fac din acelea, că și eu fac. Dar eu zic că fac cu măsură. Apoi și eu mai îmi fac câte un selfie câteodată. Dar nu-l postez, că nu-mi place cum iese. Dar normal, că dacă nu-i personajul, cum să iasă? Că doar telefoanele astea sunt necruțătoare. Am fac, mai ales de când am văzut că și actualul papă și-a făcut selfie. Eu cumva așa după el m-am luat. Bun, și acum că am zis introducerea asta, ca să înțelegeți, nu sunt habotnic, vreau să spun însă că atunci când numărul de selfie depășește numărul legal, numărul de bun simț, ai o problemă. Ați înțeles? Eu care-mi fac și eu.
ok. Și mă strâmb și... Da, știu că ați vrea să vedeți asta. Nu vă arăt cum, da. Și stau așa și așa. Și apoi le șterg repede. Dar când mai este ceva, preocupare bolnăvicioasă pentru imagine, nu numai că mi-am făcut poza eu sau cineva sau, mă rog, exhibiționismul ăsta, nu numai, dar ajung cu ea într-un loc numit Photoshop sau altele asemenea. Acolo, frați și surori, care nu știți, acolo e o mare lucrare. E o lucrare adâncă. Acolo sunt niște prefaceri de nu vă puteți imagina ce poate ieși de acolo. Intră un om și iese? Unul dintre motivele pentru care relațiile de dragoste, idilele, eșuează, unul dintre motive, statistic vorbind, este că atunci când cei doi se întâlnesc în real, nu corespunde realitatea cu pozele care și le-au trimis. Relația a continuat a voastră, știu când te-ai întâlnit cu o fată, zic. Zice, nu, nici n-a început, dar de ce? Una e fata, alta a fost poza ce-am văzut. Te întristezi într-un fel. Și-au ratat o relație pentru o poză photoshopată, dar merită? Nu merită. Auzi, te rog, ultimul imperativ al serii. Tu ești mai mult decât ceea ce pari. Mai mult decât ceea ce pari. Să te ferească Dumnezeu să fii mai puțin decât ceea ce pari. Știi ce zic? Adică să pari mai mult, dar să fii cum? Mai puțin. No. Tu fii mai frumos. Tu fii mai inteligent. Tu fii mai spiritual. Tu fii mai decât pari, decât expui. Tu nu expune cât ești. Nu e cazul. Nu e cazul. Nu-ți bate joc de tine. Ești prea prețios să faci asta. Nu! Frumusețea ta fizică, bunăoară, care la o vârstă contează mai mult decât la o altă vârstă, chiar nu merită să fie expusă. Nu cădea în indecență. Atenție! Când vrei să pari mai mult decât ești, cazi în tot felul de povești, situații pe care le regreți după aceea. Nu fă gesturi, nu recurge la lucruri, da? Care țin cumva de imagine, care îți promovează imaginea, care te duc într-o zonă unde nu mai ești tu, e numai imaginea creată de tine. Nu recurge, rezistă la această ispită și pune-ți în minte, eu sunt mai mult decât ceea ce par, eu sunt copilul lui Dumnezeu. Da, au succes cei care par, au succes cei care vin, care gonflează, care, cum să zic, adaugă, nu? Care mereu sporesc, care mai pun o tușă, care mai fac ceva virtual sau nu contează, nu? Care se dau rotunzi. Îmi place vorba lui Octavian Paller, bine, îmi plac mai multe de la el. Zice că viața m-a învățat că după 15 minute de vorbit trebuie să știi ceva. Că primele 15 minute poți să nu știi nimic, numai să le iei fața la toți. Să o vrăjești pe ea sau pe el. Dar zice că e mai greu după 15 minute. Tu să nu fii numai cât țin alea 15 minute, tu să fii mai mult, mai profund, mai bogat. Tu să fii și să rămâi copilul lui Dumnezeu. Știți care e vestea bună a serii și a încheierii predicii? Că Hristos a ieșit învingător. Își începea mesianitatea, dar nu a fost activist niciodată. N-a făcut nimic gratuit, slavă Lui. Își începea activitatea mesianică și va zice, al meu e cerul și pământul. Nici o clipă n-a mizat pe asta. Își începea activitatea mesianică și vă aduc aminte, vă previn, urmau minuni din ce în ce mai spectaculoase și 3 învieri din morți. Una mai spectaculoasă decât alta, 2 înmulțiri ale pâinilor, minuni despre care se vorbește până azi și se va vorbi mereu. Și cu toate acestea, niciodată n-a mizat pe ceea ce a făcut, pe imaginea pe care și-a creat-o. Întotdeauna parcă a fost în contrast cu propria lui imagine. Când a avut momente de popularitate, citiți în Evanghelie, veți vedea această subtilitate, după momente de popularitate se retrăgea, parcă era în contratimp cu propria imagine.
cu propria bunăstare, cu propria prestanță în fața oamenilor. Să ne ajute Dumnezeu să fim ca Fiul Lui. Și dacă Lui s-a spus, Tu ești Fiul meu, și nouă să ni se spună, Tu ești Fiul meu, iubiți studenți și toți ceilalți, suntem mai mult. Mai mult decât, mai mult decât, mai mult decât. Și nu mai zic. Că de ce să mai zic dacă deja știm?